Bună dimineața, am plecat acum la lucru și pe jos este poșghiță, peste tot. E ca și gheața, abia poți să umbli. Au dat ei cu ceva sare, dar s-a întâmplat asta în jumătate de oră, între 7 și ora 8. Mă merg la lucru, școlile sunt închise. Noroc că sunt foarte aproape de lucru, 15 minute de mers pe jos, în condiții bune, dar acum o să facem mai mult și întârzi, dar am anunțat deja la lucru și Anete vine cu mine. Da, peste tot unde vedeți că e lucios, acolo este gheață. Patinoar. Și pe drum este aproape la fel, unde sunt mașinile, doar că acolo s-a mai desghețat. Hello! Acum am ieșit de la lucru, m-am băgat până la un second hand, cumpărat 2 bluzițe și ceva cărți și acum merg acasă. Vreau să mă bag și până la piață, încă e alunecos tare pe jos, toată lumea merge încet, cam așa se prezintă, e foarte alunecos. Da, și mergem la piață, să vedem dacă mai găsesc ceva și apoi acasă. Nu mai e aproape deloc piață și nici nu cred că a fost. Cred că din cauza vremii. Da, nu e. Doar acolo și acolo câteva gherete. Trebuia să fie plină piața, dar sigur din cauza vremii. Să iau doar un cofraj de ouă și mergem acasă. Oi, nu mai văd de foarte mult timp așa, multă perioadă cu gheață, cu zăpadă, de foarte mulți ani. Ne-am apucat să vă zic, Anete a fost și ea câteva ore la mine la lucru și apoi a luat o prietenă și le-a dus pe fete la o altă prietenă să se joace. Zic că mai stau un pic, așa că eu merg acasă pe jos și Anete și ea va ajunge acasă, cred că în vreo 2 ore, cam așa. Nu mai este atât de frig, doar că e foarte alunecos pe jos. Mai bine. Facem o plimbare pe jos. Peste tot unde se vede că e așa alb, pe acolo e gheață. Și aici, într-o margine nu mai e, dar în rest e peste tot gheață. Au dat cu sare de dimineață, dar nu s-a topit pentru că tot a fost frig și nu a apucat să se topească. Abia acum începe.
neapărat să dau cu sare. Mă duc să iau gheață. Mă duc să iau sare să dau. E foarte periculos. Mai ales că avem și vecini bătrâni. Și nu a dat nimeni. Acum am venit de la lucru și de la cumpărături. Deci este gheață pur și simplu pe jos. Nu știu dacă vedeți. E pur și simplu gheață. Mi-a ajuns chiar acum un pachet de pe Amazon și vreau să vă arăt și vouă ce am comandat. Am aici un pachet. Deci cred că e o husă de telefon. Să desfac acum. Mi-am comandat pe gri. Am aceasta pe care am avut-o cu toamnă, dar s-a făcut urâtă. Aceasta este husă pe care o folosesc mereu, este din silicon, iar în partea aceasta este ca din catifia. Aceasta este firma pe care o folosesc mereu, nu este o colaborare, dar da, sunt foarte faine husele. Mi-am luat un set de 10 cercuri din bambus, sunt foarte faine, acestea sunt cercurile pe care le folosesc eu la tablouri și sunt foarte calitative. Mi-am comandat acestea din plastic pe care pun ața. Am luat un set de 200 de bucăți. Aici sunt niște ațe pe care le-am luat de la Teddy, dar am să vă le arăt și pe acestea. Aici mi-am luat niște seturi de farfeci. Am așa pe 3 culori, dar sunt foarte bune. Acestea sunt farfecile pe care le folosesc. Iar aici am un set de 2 cutiuțe din acestea pentru ace. Și cred că atâta. Aneta este încă la prietena ei. Se mai joacă, dar cred că în 20 de minute va aduce prietena mea acasă. Pentru că este și fetița ei și numai bine are drum și în oraș și o va aduce și pe ea. Vreau să-mi strâng un pic de prin casă, vreau să mănânc o salată, că mi este foarte foame și da, vreau să fac curat în dulapul Anetei. Da, să vă arăt ce am luat de la Second Hand. Am aici 3 cărți, sunt foarte faine. Am această carte de bucate, antipasti, cu tot felul de idei foarte interesante și gustoase. Și arată și foarte bine. Sunt foarte faine. Avem aici poza, rețete, iar aici ingredientele și modul de preparare. Ia uitați ce bine arată rulada aceasta. Wow, super faină. Acesta este cu făină de melai. Mai avem și aici. Îmi place foarte mult. Apoi am cumpărat această carte cu prăjituri, decor și lucru manual pentru primăvară și va fi perfectă pentru perioada sărbătorilor de Paști. Abia aștept să pun în practică idei. Sunt foarte frumoase. Uitați ce drăguțe sunt păsărelele acestea. Da, super, super arată. Și am mai cumpărat o carte și pentru mine, dar și pentru Aneta. Amândouă să o citim, cu grădină, se și numește În grădină, cu tot felul de păsărele, de
despre plante, despre flori, despre legume din grădină. Foarte faină și îmi place foarte mult cum este ilustrată. Este despre insecte, fluturi. Este foarte frumoasă. Iar aici am o bluziță pentru mine. Este așa un cardigan. Foarte frumos. Îmi place foarte mult culoarea. E așa un maro închis, înspre negru. Și are niște punctulețe pe alocuri albe. Și este destul de lunguț. Nu are niciun buzunar, nu are nimica. Vine foarte bine. Și va veni foarte fain și cu un tricou pe dedesubt, cu blugi, cu pantaloni și pur și simplu cardiganul acesta. Iar aici am două bluzițe pentru Anete. Am această bluziță cu floricele albe. Uite, Anete! Ia! Aceasta. Aici are guler un pic și are 3 flori albe. Și aceasta i-am mai cumpărat-o Anetei. Cu... Te place și asta? Ia. Aceasta este albastră și are aici niște năsturei foarte mari care ies în evidență. Place cum vine și aici la guler. Tot așa, pentru perioada aceasta riguroasă, sunt perfecte. Nu de la Aldi, aceste narcise sunt tare frumoase. Vreau să le pun în vază, în bucătărie și în sufragerie. Sunt în dormitor. Sunt un pic dată peste cap pentru că am primit niște vești tare urâte. Știți zilele acelea când vin toate una după alta, când, cum se zice, vine un necaz după altul și după altul. Exact așa s-a întâmplat și la mine. Eu nu prea reușesc să vorbesc despre momentele dificile din viața mea și am parte și de momente dificile, momente copleșitoare, momente triste, momente în care altădată nu văd rezolvare. Și nu doresc să vorbesc despre aceste momente aici pe canal. Vreau să fie un canal totuși, nu știu, pentru sufletul meu îmi doresc să fie un canal în care oamenii să nu fie triști. Dacă văd ceva din viața mea, un moment dificil sau trist, îmi doresc să vadă, da, pozitivism și să vadă frumos și chiar dacă să știți că sunt și în viața mea momente grele, dificile. Săptămâna aceasta am aflat că mami trebuie să fie operată. Nu vreau să intru în detaliile operației, să vă zic de ce, cum, doar că va fi o operație destul de dificilă și
sunt îngrijorată, sunt copleșită, sunt doborâtă, dar tind să cred că toate lucrurile se rezolvă și vin exact la momentul potrivit. Și colac peste pupăză, după ce am vorbit cu voi și după ce v-am arătat ce am luat de la second hand, îmi scrie soțul că este la spital pentru că a căzut la servici din cauza ghețușului de afară. Ați văzut cum a fost astăzi afară și ghețuș. Și acum așteptăm să vedem, să-i facă film, să vedem cum este. A căzut cu piciorul drept și a dat în special cu genunchiul, cu piciorul. Nu s-a lovit la cap, la spate, Doamne ajută, dar da, este o lovitură destul de urâtă și vedem acum cum decurg lucrurile. Așteptăm să vedem cum este la film. Nu a trebuit să mergem acolo la el, dar tot sunt îngrijorată și abia aștept să ajung acasă. Nu am vrut să deschid subiectul acesta, doar că mi s-a spus în ultimul timp și am mai primit așa mesaje, cum că viața mea este roz și numai de bune am parte sau așa. Să știți că nu e adevărat. Cu toți avem momente dificile, momente grele și eu am parte de momente de acestea, doar că nu le arăt aici pe canal și decid să le țin și pentru mine. Dar da, să știți că am și eu o parte. Ce mult s-au deschis narcisele de aseară, ieri le-am pus. Foarte mult. Sunt așa de frumoase și aici și în bucătărie. Ja. Vreau să pun acum niște piept de pui la air fryer. Le-am condimentat cu sare, piper, un pic de vegeta și paprika dulce. Pun la 185 de grade 16 minute deocamdată.
Nu știu ce cu vremea asta. Acum ploaie, așa un pic cu grindină. Se vede frumos cerul, dar cred că mâine e din nou alunecuș. Da. Începe să se înghețe iarăși. Am vrut să-mi plantez astăzi lalelele acestea, dar nu am mai apucat. Sper să reușesc mâine, să nu se putrezească bulbii. Mi-am luat deja pământ. Merg în casă ca să termin mâncarea și apoi să stau și eu un pic. Terminat și salata. Mai am ciupercile, vreau să le fac un sos. Pieptul de pui în airfryer, o să îl mai pun un pic 5 minute să se facă, dar între timp să se facă și ciupercile. Salata de varză am terminat-o, am făcut mai multă salată ca să mâncăm și diseară și tot așa cu piept de pui. Vreau să vă dau un update, soțul este acasă, are o șină, va trebui să meargă la un doctor specialist de recuperare, nu este nimic rupt, are doar dureri la genunchi și într-o parte a piciorului, să vedem și cum e cu meniscul. A primit pastile pentru dureri, a primit ceva pastile pentru stomac să nu-i afecteze stomacul, ca un fel de pantoprazol, un fel de pansament pentru stomac. Și a mai primit 10 injecții pentru tromboză, care le face singur, i-a arătat de acolo de la spital și deja astăzi și-a făcut deja una și mai are 9 de făcut. Da, sperăm să aibă o recuperare ușoară, să fie totul bine. Bineînțeles, nu are voie să pășească pe el, are și 2 cârje și repaus total, deci o să fie un pic mult. Va trebui să mă ocup eu de casă și de tot singură, dar e ok. Important este să se refacă el și să fie totul bine, să revină totul la normal. Îmi termin mâncarea și apoi cred că o să stau. Mâine sunt iarăși la lucru. Trebuia să am liber, dar am făcut un schimb cu o colegă, pentru că ea vine mai de departe și pe vremea aceasta este chiar foarte periculos și eu merg pe jos de aici. În jur de 25 de minute am făcut azi dimineață pe jos, pentru că a fost foarte alunecos, dar în general fac 13-14 minute până la lucru dacă merg pe jos. Pregătesc doar pentru mine și pentru soț, pentru că Anete a mâncat deja și ea nu mai vrea să mai mănânce. Un pic de mondamin granule ca să fac sosul și apoi terminăm.
pe fundal avem Madagascar. Eu mai am doar să fac un pic de curat în dulapul Anetei, să scot hăinuțele care sunt mici și apoi timp de relaxare.